Bună dimineața și salutări! Salutări de la Clinceni. Da, am venit să-mi depășesc frica de înălțime. De fapt, nu chiar frica de înălțime, dar îmi doream de foarte mult timp să sar cu parașuta și astăzi am venit la cei de la... Stai că de la TNT Brothers să sar în tandem cu Alex Nicolau, sportiv Red Bull. Dacă nu știți despre el, puteți căuta pe internet, veți găsi foarte multe detalii despre el. Da, mi-aștept rândul. Sunt în grupa 4, grupa 2 este acum în aer, grupa 3 se pregătește și după ce pleacă grupa 3 urmez eu la echipare. Emoții încă nu. Mi-a zis Alex că maximul de emoție va fi atunci când se va deschide ușa avionului și voi fi pregătit de salt. Adică vorba vine că voi fi pregătit, nu cred că voi fi atât de pregătit, dar zic eu că va fi bine. Și cam atât. Hai, urmează echiparea și după care saltul propriu-zis. Undeva la 200 la oră, cam așa, 50 de secunde. Dar nu o să le percep 50 de secunde, ori mai puține, ori mai multe. Am vreo jumătate de oră, așa. Se deformează foarte tare realitatea, știi? Am înțeles. Și cât durează toată asta? Urcăm vreo 13-14 minute cu avionul. Aha. Cam așa. Căderea liberă vreo 50 de secunde și 2-3 minute cu parașuta deschisă. 4, depinde cum îi place. Dacă ne învârtim tare, e mai repede. Eu nu zic nimic. Dacă mă lași să mă desfășor, Te las, ești liber. Mamă, ia pe toate părțile. mă dau și eu să-mi placă. Păi nu, dar dacă tot să ne placă Și la în mândoi. astea 50 de secunde, la cât ajungi? De la 4000 ajungi De la cât? 4000 la 1500. De fapt, cu parașuta complet deschisă, pe la 1200-1300 zburăm. Aveam două puncte. Când deschizi ușa la avion și Partea cu deschiderea ești deja plin de adrenalină și intens și în mediu nenatural, să zic așa, și nu-ți mai bați capul cu deschiderea, dar cu plecarea, pentru că pleci de la un mediu cât de cât cunoscut, ești în avion, ai ceva sub fund, acolo e un pic mai greu, că e primul pas pe care îl faci, care nu are nicio legătură cu ce ar trebui noi să facem ca oameni. Că nu e normal. Creierul zice, întoarce-te. Nu... Asta. Salut! Salut! Bine ai venit la TNT Brothers. Bine v-am găsit. Eu sunt Cătălin. Eu sunt Alex. Îmi pare bine cunoștință, eu o să fiu cameramanul tău astăzi. Cum te-ai hotărât să vii la noi? Îmi doream de foarte mult timp, mă știu cu Alex de, cred că vreo 6 ani de zile și de atunci îmi fac curaj. Și a venit momentul să văd ce știe. Am înțeles, îl pui la încercare. E primul tău salt, nu-i așa? Cu parașuta, da, doar am mai zburat puțin cu parapanta, dar cu salt cu parașuta. Seamănă zborul, dar nu e căderea zborul liberă. atât, da, mi-a zis Doar nu e Alex. căderea liberă. Cum stai cu emoțiile? Ai ceva emoții? Sunt sportiv de performanță și cred că asta mă ajută mult și să-mi gestionez emoțiile. Sunt emoții. Acum sunt la un nivel mediu, plăcut, dar știu că sus va fi altă senzație, dar zic eu că le stăpânesc. Sunt convins că așa va fi. Văd că ai hamul pe tine. Da, Am văzut că ai vorbit cu Andy, te-ai explicat tot ce ai de făcut. Totul e sub control. Dacă ești pregătit, ne vedem în aer. Perfect. Da? Ne distrăm împreună. Sigur. La 4000 de metri.
Cum a fost saltul? Mai vreau! Mai tare decât cu parapanta, așa-i? Căderea liberă. Da, nu, de se dilată timpul, e complet altă treabă. Ce mai tare. Te felicit și te mai așteptăm la TNT Brother. Bravo! Scăpați.